noi foloseam o altă soluție, să zic, imobiliară, la care ne chinuia foarte mult trebuia să facem multe operațiuni manuale. A apărut domnul Dumitru și ne-a propus să-l ajutăm să facă un CRM nou. Și noi l-am ajutat pe el, el ne-a ajutat pe noi și până azi nu cred că are un competitor serios. Ca și ajutor, mi se pare mie cel puțin senzațional că modific doar într-un loc și pleacă informația peste tot. Ca organizare excepțional, ușurință de utilizare la fel. Orice dispozitiv, oriunde, nici nu mai ai nevoie de laptop. Sper să implementăm în continuare lucruri frumoase, cu toate că nu prea mai avem ce, părerea mea. Mi se pare că Rebzo a ajuns, pe lângă că e lider de piață, a ajuns să satisfacă absolut toate nevoile agentului. Acum și agentul trebuie să fie un pic harnic, să aprindă, să înverzească bulinele, nu?